O întrebare, dacă nu vă supărați. Din toate aceste tradiții, obiceiuri, meșteșuguri, pe care le regăsim și la eventual și la alte popoare din prejurul nostru, dacă puteți ca să ne spuneți care s-ar regăsi, unde ne deosebim, suntem strict originali, unde mai semănăm și cu alții? Deosebiri și asemănări există în permanență. Meșteșugurile, în special, le găsim cam peste tot, cu deosebirea că unii sunt mai dezvoltați pentru meșteșug, alții mai puțin. Meșteșugul prelucrării lemnului, bineînțeles că îl găsim peste tot. Meșteșugul, iarăși, al orăritului, iarăși, pentru că este, vă spuneam, cel mai vechi meșteșug în întreaga zonă. Încă din Neolitic, știm bine, ceramica de Puputeni a fost răspândită foarte mult în această zonă. Foarte, foarte frumoasă. Deci, meșteșugurile sunt cam peste tot. La obiceiuri, bineînțeles, diferă, nu chiar de la vecin la vecin, să spunem, diferim chiar și de la zonă la zonă în România. Însă, unicitatea și, să spunem așa, scopul acestora este același al obiceiurilor de iarnă și a celor de Paști. Însă, diferențele sunt minore de la zonă la zonă. Mulțumim frumos! Asta de